la primul meu clip de Vector. Eu sunt Hardy Gaming Bob și hai să începem această serie. Să vedem cum e. Unul din voi mi-a scris în comentarii, chiar dacă clipul de 20 de minute, să joc Vector și eu l-am admis. Așa că jucăm acum, nu mă interesează clipul deloc. Închidem asta. Clasic, intră clasic. Am făcut 2 levele. Nu deranjează, sper. Dar noi începem cu primul. Bun. Când jucam eu Vector și eram bun, era acum de 2 ani, aveam... Nu mă țin de aminte dacă aveam de 2 ani. Când eu la mișcă. Am ajuns la limită. Nu. Bun. Am ajuns să ajung săritură. Un nivel de simplu. Zboară, păsărică, zboară! Așa. Frumos! Hop. Am ajuns la limită, am văzut? Dar s-a terminat levelul, l-am învins pe tipul ăsta. Era foarte făcut, nici n-am ajuns. 3 stele, dar... Hai să urmărim acest video. N-am ce să... Poate ne dă ceva în plus dacă urmărim. Nu-mi place jocul, dar dacă vreți să-l jucăm, să-mi scrieți în comentarii. Bun. Hai să facem level 2. Frumos. Bun. Frumos. Bun. Acum, când după ce tipul ăsta, acum trebuie să dau pe timp. Ce faci, mă? Doamne, ferească, Dumnezeu. Cum a pus la mea distanțial? Bun. Bun. Nu cremă! Nu cremă! Câtă nesimțire! Am aprins, mă uite unde eram. Hai data asta să nu mai greșim. Bun, am prins. Perfect. Perfect, hai.
Băi, câtă nesimțire, bă, nu cred, mă. Frate, mă, de ce faci treburile să eu apăs să arărea în fața altceva? Uite, mă, am atins cu capa să și voi. Perfect, cum sar. Capul, așa. De aici am greșit data trecută. De data asta nu mai facem așa. Fericire! Frate, am dat cu farul! Hai, mă, frate! Lasă-mă, mă, Vector, în pace, mă! Lasă-mă, mă, joc! Băi, frate, mă, unde era, mă? Bă, cum să facă, mă, un joc așa ceva? Adică, mi se pare, mă, să-mi fie vechi. Mie îmi plăcea vechi. Să face de înțeles, mă. Bun. Hai cu mine. Hai. Bun. N-ai, mă, frate, mă, dar lasă-mă, mă. Lasă-mă, mă, în pace, mă. Băi, băiate, mă. Bun. Nu. Oh, vai da. Bă, ia mai lasă-mă în pace. Ia mai lasă-mă, mă, în durerea mea. Opa, mă, sărim de bine. Da? Perfect. Intră-mă 3 steli. Da, 100. Bun, în următorul nivel o să vedem cum ne descurcăm aici. Da, slavă Dumnezeu. Bun, hai cum e. Perfect. Hai, ridică-te. Atunci. Ca așa, da, la fix. Hai, nu cred pe asta. Cum a reușit? Am aprins la hază. Cred că de data asta să nu mai greșesc.
să fac pentru aia. Nu cred, bă, nu cred, mă, lăsați-mă, mă, în pace, mă. Băi, nechi, mă, lăsați-mă, mă, în pace, mă. Cam atât, prieteni, pentru azi. Toate cele bune.